poți face un impact pozitiv asupra comunității tale dacă devii un campion al comunității către COVID-19. În rolul de campion al comunității contra COVID-19, reprezinți o voce pentru cei din jurul tău, sprijinindu-ți familia și prietenii, vecinii și comunitățile locale. Campionii contra COVID-19 vor primi informația necesară când vine vorba de avizul recent și vor fi ghidați de Consiliul Municipal prin e-mail, buletine informative și articole online. Veți fi echipați cu toate detaliile necesare pentru informarea celor din jur despre virus și pentru a fi vocea de încredere de care avem nevoie în comunitatea noastră. Uitați-vă pe site acum. Procesul este scurt și simplu.